Este Dani. Aici cu Edi, dăm aici la tabletă câte omor. Dacă m-ar merge. Așa. Joci Edi. Stai puțin. Te rog, spune, te rog. Ce vrei, bă? Yes! Nu l-am pe Kennedy. Ok. Kennedy. L-am păstrat. L-am păstrat. L-ai păcat. Hop. Coai. Cura, bă! Ce păcat. Gata, bă! Băi, stai că trebuie să cumpăr aici. Trebuie să te iei. Nu ești gen. Bă. Bă, gândiți să te... Vrei să vezi că dau cu de aici? Să că apare ceva acolo, așa. Facebook-ul. E la Facebook, bă, du-te! Iată-te. Seratul meu. Am dat după cutie! Seratul meu este serat. Stați puțin. Mose. Măsisă! Doamne, facă mine! Dacă n-ai simțit greu. Știi că ți-am dat eu câte coșuri am dat seara? Am dat coșuri! Coșuri! Gata, Edi! Asta e mijlocașul meu preferat. Gata! Mă săsuie! Nu mă mai joc, uite că e banda! Până va fi echipa, dar nu pot să mai dezinstale. Kennedy afară, intră. Mă dorim ce, Dani? What? Normal. Nu. Hai! Încearcă. Am încercat! Încearcă să văd eu copii mei. Tu-ți mai aici, să și eu de lumânesc. Cum îmi fac eu? Hei! Uite, nu știu, la multiplayer. Nu crezi? Acum, eu am vist obișnuit să stau așa ca să nu se uite gândele la mine tare de aici. Dacă și tu ești cios ca Dorin. Nu, crezi că ești Dorin, doi? Nu știi la echipa mea când mă la echipa ta. Dă-mi aici, bă, bată-te! Dă-mi aici! Emanuela, Samson, Comban, Eta, Borne, Flori, Dybala, 65, 79, 63, 62, 67, 68, 69, 70, la mine, 61, 63, 62, 60, 76, 64, 57. Eu am terminat un am sunt 60. Hai. Amu, dacă am 58, 57, 57. Așa se rețelele mele de la mijlocaș. Nu duc mă la echipa ta, în plan. Gata. Hai, da, o dă-l pasă. Oprim puțin filmarea, Edi. Bună, lumea, am revenit. Hei, lumea, am revenit din nou. Hai. Iuuu! Cine vă stă Montecele? Montecele! N-are șut bun, de asta vreau să-l întâlnesc. Lasă-mă întâlnit la șut Dioget. Și-o văd ce mă bun că pe el am. Și arată banele. Câte bale. Gol. De unde știi? Am luat. Și eu am. Când ai tu am și eu, înțelegi? Ia, am lag. Și tu? Ba da. Am luat. Uite ce să vezi cum se Și eu, că n-am putut să șut. Nu știu tot dacă va că lăcăm căpătorul tău, am vrut să șut. Ia de unde am vrut să șut, ia. E aici, ia, e aici. Și am șutat aici. Uite, cred ce-am dat. Oricum, vorbești cu mine când am echipa făcută. Bă, la care câștigă, dacă câștigă îi dați like și vă abonați, dacă câștigă îmi dați mie like și vă abonați. Da, sau nu e bună? Nu, nu, dacă nu câștigă. Nu, oricum de mi-a făcut așa. Nu, că el nu are canal. Dacă nu are canalul de ce așa. Dacă avea, da. Hobanină! Hanisem. Și ceva, oameni buni nu-l băgați în seamă. Bă, băgați-mă în seamă. Oricum, dacă nu eram eu, Dani n-are patru abonat. M-am abonat și pe telefon, și pe telefon de la mine. Lag am avut. Dar deci tu știi ce lag am? Eu! Dar am la filmare. Ia stai, câteodată eu am
am lag, la filmare n-am lag de tine, știi, nu știu. Ia, am uitat tu față nu de la. Am o de jos să mi se mișcă, Cine? Cum te pot lua? Gata. Aproape te-am luat acum, știi? Că uite, nu, am mișcat în aceea. Bă, ce nu șută când vreau? Nu, am dat pe pasă și nu o dat pasă. Da, am o șută. Na, șută prea târziu. Cu când e la el. Văd că nu mai scută control, dă-mi microfonul pe pauză. Dă-mi microfonul pe pauză, mami. Că nu-mi dă pe pasă! Am dat pasă din mult către Niasă. Mamă, nu m-am dat mie gol. Să-mi dau fault. Nu gol. Nu știu ce fac. Merge, bani stânga, bani dreapta. Da, Melchior, Melchior, scă-ți Melchiorul! Hai. Dă-i pasă, mă. Frei! Dă-i pasă. Nu, la gol! Eu mor, chivând dacă e gol. L-am atenționat, înțelegi? Știi ce s-am atenționat? Dacă e gol... Să vezi că am întâlnit portarul meu. Că 4 goluri la din câte mai stat tu. 4 goluri la portarul meu, dacă nu notăream. Zic? Nu mor, eu îl bag pe Clark. Îl bag pe Hamilton. Oare mi-e gol Clark? Hai, mi-e gol Hamilton. Hai, vedem. Hai, bă, dă-i! Clark? Zic cu Hamilton. Zic, dacă ai primul... Când am luat primul gol, când gata? Oricum nu-ți mai e vreo să bagi. Da? Știi pe ce bagă portar atunci? Pe Dybala. Hai, eu luam mingea acolo. Și mie, am avut noroc că ți-am luat-o. Noroc chior. Da, îmi dă pe pauză. Chiar nu mai merge controlul. Hai. Chiar nu mai merge controlul. Cât am apăsat pe maxim. Nu mă interesează. Ia, pe maxim. Dacă faci așa că ți se blochează acolo tableta, eu trebuie să pun pe pauză. Dacă Ia, da, maxim, ia. Nu-mi pasă, nu-mi pasă. Nu-mi cum se blochează tableta asta. Dacă joci farm. Nu mă joc ceva cu tine. Dacă am zis că nu oprește ca să o să-mi fac să mă merg controlul, nu te oprește. Uite-te cum îmi merge controlul în ultimul hal. Mă opresc dacă ce joci cu mine farm pe asta. Când să te oprești, nu te oprești. Când de pasă, nu de pasă. Când dau să șute, nu șută. Da, pe pauză dacă ce joci farm când se blochează. Și tu l-ai pe ăla și eu. Uite-te tu. Să spui când se bloca, cum opresc cu o condiție, s-a spus. Nu mai trebuie să te oprești, nu mai juca un lucru. Dacă eu am zis să te aștept acolo în fața porții, nu te-ai oprit. Nu trebuie să dai gol. Da. Uite-te, lag infernal ce Lag. Ia ce lag! Ia ce lag! Ia! Nu ia lag! Tot la de ia golul. Nu scosese! Scosese! Asta scosese! Hanson. Oricum,
oameni că echipa bună. Nici eu. Nu, 2 stele! tu le-ai pe Hoban, nu le-ai pe ăștia. Da, 2 stele, da. Măcar tu ai mijlocat dreapta mai bun ca mine. Care e ăla? Otaie. Nu l-ai pe unul 5 în teren. O tabori față în față cu Moise, sau cum le cheamă pe ăla tău, adică e același mijlocat. Bine? Și Moise atunci e mai bun ca o tabor. De ce nu face nimic față de o tabor? Nu. Pentru că am eu la. Da, învață chimice, ce înseamnă? Nu te vezi minte, când mai joc cu tine, vrei să spui. Dramni. Bă, da, e! Nu dau ultimul gol! Pe cobatile. Da, nu mergem. Nu merge, de atât de mult se blochează. Să-mi spui că să mă opresc, că ți-am spus cu o condiție. Nu mă jucam cu tine. Stai că mă fac. Mă jucam pe ceapa să mă. Le. Da, nici că s-apucă și de tot. Când te apuci cu fițele ne. Te-am bătut, fraiere. Ia, uite, te-am bătut, ce ți-am bătut? Te-am stors. Am aplicat acest episod, noi vom reveni data viitoare, dacă mai vreți să joace, să mai capăt încă o dată bătaie. Serios, ce?